Salutare, eu sunt Sandman și astăzi o să vă arăt un multiplayer pe Infected pe Forza Horizon. Să mergem. Băgeatul ăsta. Oh, bam, bă, băiatule. Nu! Bă, arată infectatul. Pe unde? Nu te duc acolo, că pe acolo era. Da? Nu știu, eu traversez pe aici. Și... Wow, ce stil au băjeții ăștia, ce stil, nu se poate așa ceva. Cred că băjat, oh, 3 infectați. Frumos, frumos. Cred că o să fac un glitch, mamă, dacă... Bă, arată iară. Teme, tu ești ăsta din față. Da, da, dacă tu ești ăsta din fața mea... Ah, nu ești. Nu, nu ești ăsta. Nu, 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 nu! Opa, e în spatele meu, fii la aia, naibii să fii. Cu Porsche-ul tău. Ce face băiatul din spate? Ia vină încoa. Ia vină încoa. Mă rog. Ok, mă lovi și mă infectează, sigur. Mașină proastă. Ce vrei, bă, e Lexus, bă, băiatul. Nu. E Lexus, bă, băiatule, bă. Oh, derapare. Nu infectez pe nimeni, dacă stau pe loc. Cred că pe cineva va fi infectat. Oh, cred că cineva e în glitch aici, că aici mi se pare că e un glitch decât cu fiatul ăsta se face. De-abia aștept să te iau asta. Gata, l-am infectat pe unul. Ok, sunt ultimul. Ești ultimul? Da. Ok. Au luat pe partea cealaltă, că nu, tu te duci în partea aia. Fii atent, să vezi ce te infectezi acum, băiatule, bă. Să arată încă unul. Vezi că eu nu te ratez. Opa, ce se întâmplă, ce se întâmplă? Ah, firea aia, naibii, nu! Mă, nu! Ah, te-a luat. Oh, l-avea DLC car. Da, deci până aici, doamnelor și domnilor, nu vreau să fie un foarte lung video, dar cam atât pentru astăzi. Oh, aproape de level up.